Dacă se poate îmbunătăți, nu mă pot abține. Fecioară, zodia care vede ceea ce ceilalți trec cu vederea. Precizia unui ceas elvețian, detalii fine și coerență. Cel care ordonează, clasifică și face ca totul să funcționeze. Prin obsesia lor pentru detalii și-au câștigat faima de a fi perfecționiști. Și pe bună dreptate. Poate fi un lucru minor, imperceptibil pentru ceilalți, însă fecioara îl vede și odată ce l-a observat, nu mai poate să-l ignore. Pentru fecioare, perfecțiunea nu e doar un moft. Ei caută să-și ușureze viața, să o facă mai limpede, mai ușoară și mai puțin haotică. În acest sens, ei știu să creeze sisteme eficiente. Ei caută să ordoneze exteriorul pentru a alinia interiorul, de fapt. În acest sens, corectează, analizează, observă, sunt experți în a detecta greșeli care ar putea să ducă spre eșec un sistem întreg. Ei nu vor să fie critici, vor doar să prevină greșeli. Problema intervine însă când acest ochi fin se întoarce chiar împotriva lor. Când niciodată nu sunt mulțumiți de ceea ce fac, când nu este suficient, când parcă putea să fie un pic mai bine și acțiunea lor se întoarce împotriva simțului. Astfel se pot pierde în detalii, uitând sensul. Iar atunci ei trăiesc corectând constant, uitând să se bucure de proces. Lecția fecioarelor nu este să înceteze să se îmbunătățească pe zi ce trece, este să știe când să se oprească, să înțeleagă că nu totul depinde de ei și că viața câteodată știe să se așeze și singură.